majoritatea acum. Și mai durează, spune spiritul meu. E din cauza războiului? Războiilor? Da, dar e război nu neapărat fictiv. Este un război pe supremație. Da, ale entităților care se răsfrâng și la persoane pe aceeași temă, da? Că și persoanele, adică Vizează, persoanele le vizează. Da, și persoanele, conducătorii țărilor vor la fel, vor să ocupe cât mai mult teren. Supremație. Supremație, să conducă Corect. oamenii și să aibă putere asupra mai multor zone. Noroc că, uite, nu știu dacă e așa, eu percep că se va termina curând. Acum nu știu, unii spun că Depinde ce înseamnă curând, spune spiritul tău. Da, nu știe când se termină, apropo, spiritul meu, că el e specialist în a observa aspectele astea. În mod normal ar trebui să dureze cam 1 an și jumătate, spune spiritul tău. Dar în mod normal, a spus, pe linia care era prestabilită, una dintre linii, asta era prestabilită. Doar că îl percep puțin dezamăgit în sensul că vede foarte multe părți subliminale care se lasă influențate de ceea ce văd, de ceea ce aud și chestia asta poate să prelungească sau poate să intensifice. Aha, deci ideal ar fi noi să ne ridicăm vibrația, să fim optimiști, veseli. Ideal ar fi ca să nu zice, nu, zice că pentru mulți să-și ridice vibrația, frecvența, zice greu. Nu, e ceva așa foarte greu să o facă alții pentru ei. E important ar fi să nu se mai uite. Uitarea să nu se conecteze cu informația zilnic. E cea mai bună, este cea mai bună soluție. Pentru că atâta timp, spune spiritul meu, completează, zice, atâta timp cât nu stai cu atenția pe un lucru, acel lucru nu există. Corect. În momentul când stai cu atenția pe lucrul respectiv, lucrul acela începe să înflorească, începe să se mărească, începe să prindă proporții. Și asta pentru că noi suntem creatori. Dar nu toți suntem conștienți de asta. Și creăm fără să ne dăm seama, în modul inconștient, nu? Cu atenția noastră, da, pentru că inclusiv prin atenția noastră pulsăm energie. Și întreținem ideea, informația respectivă și o mărim. Corect. Bun. Dacă și schimbăm și forma. Da, pentru că noi suntem și regizori, cum se cheamă, scenariști. În imaginația noastră. Da, și ca să înțeleagă tot omul, spune spiritul meu, cel mai ok, îmi dă un exemplu pe înțelesul tuturor, simplu. Stăm pe bancă în parc. Eu cu tine și pe banca din fața noastră, Ana. Pe lângă noi trec diferiți oameni. Oameni. De exemplu, acum trece un om îmbrăcat într-un costum cu un parpalac din ăsta mai sub genunchi și are de-asta, cum îi spune, ca un fel de valiză, dar e de-asta cu cifru. Cum îi spune? Diplomat. Diplomat, corect. Eu îl văd ca pe un om muncitor și prezentabil, pentru că se vede că este un om de birou. Tu îl vezi ca pe un om care se duce la birou să muncească pentru că are o familie de întreținut acasă. Încă una de lângă noi îl vede un bogătan fără scrupule, iar Ana proiectează asupra lui că este un afemeiat care la fel este un arogant, adică fiecare îl percepe vedem altfel. același om din prisma noastră. Dar, atâta timp cât noi stăm cu atenția pe el, dacă el vorbește cu mine, spune spiritul meu, într-adevăr îmi va spune exact ceea ce vreau să aud sau ceea ce cred că îmi va spune. Și tot așa, cu fiecare se va comporta omul respectiv așa cum îl vede. Da, corect. Și toate analizele astea și judecățile se emit în funcție de valorile noastre interioare, să spunem și asta, Maria. În funcție de ce am acumulat, de emoțiile pe care le-am acumulat și în care suntem noi, de obicei. Corect.
Bun. Da, asta referitor la, că ai pornit să spui, referitor la această ceață care este peste Terra în ultima vreme, da? Da, Că și de aici este peste pornim. toată Terra. Și de asta suntem și noi greoi, trebuie să ne De-aia curățăm mai părem des, trebuie să... că nu neapărat să ne curățăm mai des, cât ajută foarte mult protecția în perioada asta, spune spiritul tău, la care spiritul meu adaugă ceva de genul să nu mai stăm cu atenția acolo, să ne vedem de ale noastre în continuare și să creăm ce vrem pentru noi. Cu cât stăm, oricum suntem bombardați cu mesaje subliminale, atât în fizic cât și în energetic. Adică, pe lângă faptul că suntem bombardați cu mesaje subliminale, faptul că ne uităm la media ne disturbă și mai mult. Ajută foarte mult împământarea, perioada asta, inclusiv conexiunea cu sursa, dar majoritatea, spune spiritul meu, o vom simți mai greu. Deci conexiunea se face, dar mai greu. Dacă înainte te conectai la sursă cu intenția, fracțiune de secundă și imediat se forma conexiunea și cordonul, acum durează câteva secunde bune, chiar bune. Adică nu e ceva de genul să nu creadă că nu se face. Dar perioada asta e ca și când nu prea ne înțelegem între noi, e ca și când se scot foarte multe emoții grosiere din interiorul nostru care necesită rezolvare. Spiritul tău spune că pe o parte aveam nevoie și de chestia asta, pentru că dacă până acum am fost luați cu ușurelul, cu frumușelul, cu așa, acum dintr-o dată nu avem încotro. E ceva de genul vrei, nu vrei, trebuie, cam ori la bal, ori la spital. Adică ori te vindeci, ori stai în continuare așa și o să mergi înainte, dar pe șopătând mereu. Da, adică ne impulsionează, ne forțează să ne ridicăm, să ne eliberăm, să înțelegem mai multe, să conștientizăm mai multe. Spiritul meu zice că n-am vrut cu frumușelul și cu ușurelul. Da. Da, am eu o expresie. Oamenii se pot, nu știu exact cum e, dar ce-mi vine acum, oamenii se pot schimba fără suferință, dar uneori este absolut necesară suferința pentru a se schimba oamenii. Cam așa e acum. A venit momentul ăsta, cred. Bun. Da. E și Ana cu noi acolo. Da? Ce zice? Știe, da, despre ce e vorba, că partea ei fizică are niște probleme și că vrea să și le rezolve, da? Știe, dar și ea în energetic este în salvator și pe sacrificiu. Și culmea e că am perceput, când am intrat în rezonanță cu ea, am perceput că este foarte nemulțumită, că este grasă. Dar de fapt partea ei subliminală spune exact așa, da, de la ultima sesiune m-am îngrășat și mai mult pentru că a considerat că sacrificiu, i-am scos emoția de sacrificiu, spune spiritul meu, la care ea spune exact așa, da, dar nu am conștientizat-o pe deplin. E ca și când am scos emoția aceea oarecum mai mult forțat, pentru că îi plăcea senzația de eliberare când scoteam emoția. Dar n-a păstrat-o. Dar a reactivat-o tocmai că n-a conștientizat-o. De ce? Pentru că atenția ei îmi spune că este îndreptată mai mult către ceilalți decât către ea. Și vrea să fie pentru ceilalți familia care n-a avut-o ea. Și vrea să ofere celorlalți ceea ce n-a primit ea în familie. Și în felul ăsta se face mare ca să poată să fie puternică și ca să poată să fie un sprijin adevărat pentru membrii familiei ei. Păi s-a observat că n-a conștientizat încă de la început. Amalia, ai văzut ce ne-a spus? Că e îngrijorată de toți cei din afara ei. De Corect. toți membrii, da. Dar Corect. nu știe și ea de ce nu se poate pune pe picioare. Deci iată care era cauza. Corect. A rămas în salvator și pentru că nu a fost... Uite, astăzi mă gândeam la o chestie și vă dau o comparație ca să înțeleagă lumea, că am pornit deja înregistrarea.
Mi-a cumpărat fiul un cuptor electric, în sfârșit cu multe butoane, fără butoane de astea, dar cu degetul așa care apeși. Și îmi zice, a? Cu taci. Așa, și îmi zice, vino să-ți arăt cum funcționează. Eu aveam treabă, zic, bine, hai că vin. Am asistat, mi-a arătat, zic, bine, hai că am înțeles. A doua zi sau a treia zi când m-am dus să-l folosesc, nu mai știam nimic. De ce? Și l-am chemat, zic, acum vino și arată-mi. Că acum sunt atentă. Mi-am dat seama că dacă el m-a forțat să vin să-mi arate, eu am fost absentă. Chiar Corect. Dacă am zis că am înțeles. Dacă eu m-am dus din interes personal și am vrut să înțeleg, atunci am fost atentă și am înțeles. Ca să înțeleagă lumea care e diferența între când faci bine cu forța și când te duci tu că ai interes, ai nevoie, simți nevoia să faci chestia asta pentru tine. Mă refer la Corect. Persoana întâia. Da. Ai înțeles, Ana, da? Da, am înțeles. Asta spune și spiritul meu. În punctul ăsta a vrut să ajungă de foarte multe ori și a văzut că momentan nu suntem pregătiți pentru, și nu neapărat că n-am fi noi, cât se referă la majoritatea oamenilor. În momentul în care un om nu este pregătit pentru o informație, degeaba ne străduim să o dăm. Pentru că îmi spune exact așa, emiți informația, respectivul o preia, dacă nu trece pe lângă el, la un moment dat informația mi-arată că se va întoarce. Orice informație dai, mi-arată că face un ocol și se întoarce la un moment dat la emițător. De aceea este foarte important tot ceea ce emiți, pentru că se întoarce amplificat la tine. Exact. Gânduri, fapte, energii, vorbe, informații, absolut tot mi-arată că o direcționezi, dar la un moment dat face un ocol și se întoarce la tine. Înțelegi? Respectivul poate să nu preia atunci informația mi-arată că se duce mai încolo, dar când se întoarce tot prin el, se întoarce și se întoarce la mine. Da, dacă respectivul prin care a trecut emoția de 2 ori, nici a doua oară nu este pregătit pentru informația respectivă, la fel e ca și când nu o captează, nu o reține, nu o ține în el. Dar sunt câte unii care amprenta, pentru că inclusiv informația lasă o amprentă, amprenta respectivă când el va începe să facă declicuri, e ca și când îi vin frânturi de imagine, ceva de genul, bă, dar parcă de ce îmi vine mie chestia asta? Și abia atunci el începe să caute informația respectivă. Da. Asta este, despre asta e vorba. Da, hai să vedem. Deci Ana zici că este prezentă, este conștientă în mare parte și ți-a și spus de ce s-a îngreșat. Hai să vedem ce mai înțelege ea din toate punctele pe care ni le-a spus acum, iată, la a doua sesiune de hipnoză, are niște întrebări. Dar să vedem întâi dacă are contracte. Maria, dacă a mai făcut ceva contracte între timp, de la prima hipnoză până acum, că a făcut-o acum un an. Nu a făcut, spune că a deblocat un contract. Super. Mai știe ce și cum? Nu știe, dar știe că de la spiritul ei a primit informația că a avansat o treaptă. Iar ea în astral are informație, doar că la fel mi-o arată în straturi. Și în astral și-a dat seama, adică îmi spune că acum poate să discearnă o emoție care este pregătită să o scoată, o emoție care nu este pregătită să o scoată, o experiență care este pregătită să o facă sau o experiență care necesită așteptare, poate să discernă. Doar că ca să poată să comunice, îmi arată în jos, să transmită la corpul fizic, îmi arată că aici este un blocaj, e ca și când între cele două corpuri ar fi ca un fel de farfurie albă. Aia cred că împiedică, de ea ia pastile pentru liniște pentru asta. Corect. Corect. Aia trebuie scoasă. Hai să vedem ce conține aia ca să conștientizeze. Mai citește informația 1, 2, 3 să iasă inadaptabilitate. Cu ce? La ce? Așa scrie, inadaptabilitate.
Hai să întrebăm spiritul, la ce se referă inadaptabilitate, la ce? La mediul social, la mediul energetic, informațional, la ce? La îmbinarea între ele două, dintre energetic și fizic. Asta blochează inadaptabilitatea. Adică toate informațiile care se transmit de la partea subliminală către fizic nu trec. Păi hai să vedem emisferele ei cerebrale. Să vedem dacă are o modificare acolo la sistem neuronal, sistem nervos, pe ceacre sau pe ceva. Nu e farfurie, asta e un implant. Bun, atunci hai să-i faci scanarea, Maria, să-i scoatem toate implanturile și pe urmă mai vedem. Se ardem contractul întâi, stai să vedem cine vine. Hai, 1, 2, 3. Orice contract, orice entitate. Anubis a venit. Anubis, ăsta cu ce se ocupă? Că am mai vorbit noi despre el, da. Hai să mai amintim. Cu tot ce poate, îmi spune. Cu tot ce prinde. Ăsta e și superior, merge de la etajele cele mai mici până sus. Anubis. Îți spune exact așa, una la mână este un zeu egiptean. Așa. A doua la mână îți spune că poate să meargă pe foarte multe frecvențe, atât în sus cât și în jos. Exact. Iar a treia la mână să nu-l subestimezi, pentru că face parte, îți transmite din zeitățile principale. Tocmai de aceea, inclusiv vei găsi la el contracte de religie. Tocmai de acolo și lupta arată pe multicorporații și mi-arată, când spune chestia asta, mi-arată de la el cum ar veni, care pleacă foarte multe linii energetice pe diferite, adică și la spitale, și la case de copii, și la case de bătrâni, și la tribunale, și la, adică e... Și ce face el, de fapt? Ajută sau doar, cum? Și ajută sau doar extrage energie? Ajută. Din punctul lui de vedere, ajută. Din punctul nostru de vedere, blochează, pune piedici și interferează. Adevărul îmi spune că întotdeauna este undeva la mijloc, doar că noi nu avem ochi momentan să-l vedem. Și spune exact așa, în momentul când un contract se face, atât partea subliminală se obligă să plătească, să hrănească cu energie, cât și eu mă oblig ca punctele care sunt stipulate în contract să fie îndeplinite până la punct, virgulă și 2 puncte mi-arată după aia. Asta înseamnă că nu de fiecare dată o să ne placă 9 punctele care le-am ales, dar nu ne place cu mentalul. Partea subliminală, majoritatea părților subliminale, au știut ce semnează și ceea ce vor să experimenteze. N-au venit aici în parc la joacă, au venit aici la școală, spun. Așa spune ea, da. El, nu ea. El, aha. El. E masculin, aha. Da, ce să mai credem, Deci depinde, înțelegi tu, prin ajutor. Din punctul lui de vedere există un ajutor. Doar că acum ne-am răsfățat, ne-am modernizat și ne-am emancipat într-un stil penibil din punctul lui de vedere. Pentru că nu mai știm să negociem contractele, nu mai știm să facem contracte, astfel încât ei sunt obligați să reînnoiască contractele vechi. Tocmai de aceea vedem bifă după bifă după bifă după bifă. Și mai să lăsați de capul nostru, am reprezentat un pericol general, nu doar pentru planeta asta, cât și pentru multivers, macrovers. Și dacă renunțăm la contractele cu el, ce facem? Nu ne descurcăm? Bineînțeles că ne descurcăm. Vor rămâne altele și vor rămâne altele. Și oricum întotdeauna suntem supravegheați, spune el. De către cine? De către toți. De către ceilalți. Toți ochii sunt, toți sunt cu ochii pe noi. Și dacă... Momentan suntem la stadiu de copii rebeli. Și dacă, așa? Unii dintre ei pot să înțeleagă lucrul ăsta. Câteodată inclusiv el se enervează.
Se enervează când refuzăm să mai facem contracte cu ei sau când rupem contractele cu ei. Se enervează că suntem proști. Nu se enervează că rupem contractele cu ei. Da, de ce Pentru suntem că proști? spune exact așa, dacă mi-aș pune ambiția, aș putea să-ți arăt că pot să închei un alt contract cu orice parte subliminală de-a ta în maxim 24 de ore. Dacă îi Nu, forțează, le dă o suferință, le dă o sperietură, le dă ceva, nu? Nu, aici Da, n-ai înțeles tu. Aici ești fixată pe anumite puncte, spune el. Sau alte În entități se momentul ocupă în cu care astea. vrei să El face altfel. spune exact așa, de ce instant te-ai dus cu gândul la suferință? Cumva conții suferință în tine și n-ai reușit să o exteriorizezi pe toată? Pentru că eu vreau să spun exact, spune el, vreau să spun exact opusul. Să-ți dea o bucurie, o așa. Unul și care să... este sărac, întotdeauna îl va mulțumi o sumă mare de bani. Și el începe să mulțumească entităților care l-au ajutat să se îmbogățească. Da, unul care este în suferință, întotdeauna îl va încânta prezența lui când îl va îndrăveni. Adică el se referea la partea asta pozitivă, știi? Bun. Dar a spus exact așa, fiecare vorbește din prisma ce are în el. Bun, și dacă persoana care se îmbogățește peste noapte, o persoană săracă, nu îi mulțumește și nu se roagă și zice că îi se datorează sufletului și spiritului lui. Adică are conștiința asta. Ce se întâmplă cu el? Nu, spune să nu confunzi părțile subliminale, că nu sunt atât de proaste precum sunt corpurile noastre fizice. Adică? Pentru că contractul face cu partea subliminală. Partea subliminală e mai importantă chiar și ca spiritul. Și dacă mintea nu îi dă voie părții subliminale să facă contract? Nu există așa ceva. Spune că asta este doar în prostia noastră. Doar partea subliminală face de capul ei fără ca noi să știm? Bineînțeles că și da. Și mintea să-i comande sau să-i conducă sau să accepte? Te roagă frumos să asculți și să pui întrebări abia după ce ți se răspunde, spune. Este o prostie din partea noastră să credem că un corp fizic va avea întâietate vreodată în existența asta și mi-arată pe oricare planetă în fața unei părți subliminale. Nici măcar spiritul nu are întâietate în fața părții subliminale, pentru că partea subliminală este esența. Da, dar e cam inconștientă, din câte am înțeles eu. Așa crezi tu că este inconștientă, este mai deșteaptă decât crezi tu. E naivă, se lasă păcălită, e plimbată peste tot în favoarea altor entități, în defavoarea ei, nu știu. Asta este... Nu-i așa? Asta este văzută și privită din punctul nostru de vedere și mi-arată acolo ceva de genul ca și când noi în mod normal am avea foarte mulți neuroni, dar noi folosim jumătate dintr-unul, știi? Pe toți ne spun chestia asta, dar... Nu, spune că să nu mai facem prostia să credem că noi ca și părți fizice suntem mai importante decât părțile subliminale. Și îmi spune că este foarte fericit că astăzi s-a hrănit pândestulate și simte nevoia să comunice cu cine vede că poate să facă un schimb de replici. Spune exact așa, pentru voi, corpul fizic este doar un alt costum. Da, asta știm. Și atunci cum poți să crezi că un costum poate să te conducă pe tine sau un costum poate să decidă pentru tine care ești în interiorul costumului? Tu decizi ce face costumul. Da, dar avem nevoie de costum să se simtă bine, să fie fericit, să fie mulțumit, să fie bine și atunci partea subliminală trebuie să comunice cu mintea și cu corpul nostru fizic și să-i facă ce trebuie, să-l satisfacă. Asta e jocul. Asta e jocul. Nu să-l neglijeze și să-și facă doar ea. Că am mai văzut noi rebele de-astea de părți subliminale care nu le interesează ce suferă corpul. Spune exact așa. Ai văzut, zice că vă place să faceți comparații. Ați văzut oamenii bogați care mai multe costume decât ai putea să vezi într-un magazin. Mi-arată ca un mall vreodată. Zice, așa este și o parte subliminală. Întotdeauna are mai multe costume și întotdeauna va sta în ăla care îi place o perioadă de timp. Bun, concluzia este să lăsăm partea subliminală să facă alegeri fără să mai intervenim noi cu mintea, înțeleg?
că așa e cel mai bine și să decidă și ce face cu corpul și ce face cu experiențele. Ba nu, spune că pentru el provocarea e să lăsăm să decidem cu mintea și nu cu intuiția. Aici e șpilul, doar că nu îl înțelegem noi. Oh, mamă! Să înțelegem cu mintea, da? Să înțelegem și cu mintea, da. Din Intuiția vine de la vedere, suflet, intuiția vine prin suflet. Corect, asta a spus spiritul tău, că aici nu suntem noi, aici nu suntem noi atenți, pentru că noi preferăm în fizic să alegem cu mintea. Dar alegem cu mintea, nu alegem cu mintea conștientă. Aici e diferența de care trebuie noi să fim atenți, spune spiritul tău. Pentru că noi mintea conștientă se conectează la partea subliminală. Mintea e cea care captează și dă mai departe gândurile. Noi fiind aici în materie, într-o energie grosieră, ce putem să captăm decât ce e mai grosier? Înțelegi? Tocmai de aceea noi când ne punem o intenție sau când vrem să facem ceva, noi deja ne stabilim la punct și virgulă cum am vrea noi să se întâmple. Asta nu înseamnă că e și bine pentru noi cum se întâmplă, dar noi cu mintea insistăm că nu trebuie să se întâmple așa și așa și așa. Tocmai de aceea atunci mintea se opune părții subliminale, care partea subliminală și împreună cu spiritul, bineînțeles, vede pe ansamblu. Și de cel mai multe ori noi cu mintea alegem varianta complicată, când pe ansamblu partea subliminală și spiritul poate să te ducă fix pe calea aia mai simplă și mai ok, dar mintea noastră întotdeauna alege faza complicată. Adică la minte, până nu dai cu capul mi-arată așa pragul de sus, nu te înveți minte. Pe când dacă ne-am ascultat intuiția, ne-ar fi mult mai simplu. Da. Mulțumim pentru informații. De unde s-a hrănit de are atâta putere? De la ce tipuri de frecvență? De la ce tipuri de oameni? Ce gândire? De la confuzie s-a hrănit astăzi, îmi spune. Confuzia legată de război sau de la oameni normali, obișnuiți, neimplicați în război? Nu vede diferența, spune. Bun, pentru ea e tot una. Pentru el e tot una. Și contractul cu Ana când l-a făcut? Era făcut mai de mult, doar că acum a fost pregătită să-l deblocheze, să-l ardă. A fost subtil. Bineînțeles. Spune exact așa, greșeala voastră este că subestimați zeitățile. Și l-am întrebat eu de ce totuși spun zeități și mi-a spus așa pe un ton foarte superior, pentru că într-adevăr față de voi chiar vă suntem net superiori. La care eu i-am spus că n-are cum să ne fie net superiori. Și a spus, vrei să facem o încercare? Și spiritul meu a spus, nu, gata, stop. Are suflet zeitatea asta? A avut, îmi spune. A trăit pe pământ? Nu a trăit, s-a opus încarnării și reîncarnării din cauza fricii de moarte. El și toate zeitățile care există aici, în dimensiunea și în planul ăsta. Și totuși istoria ne spune că au existat zeități întrupate pe pământ. Nu au fost întrupate, puteau să se întrupeze, dar ei au darul imortalității, nemuririi. Deși n-au suflet. Au avut suflet. Au avut suflet și de ce l-au pierdut? Din cauza că s-au identificat cu puterea, s-au identificat cu materii, cu mai mult decât trebuia. Atașament. Și au reușit ei să dea putere personajelor din trecut, celor uriași care au trăit pe planeta Pământ? Nu neapărat. Așa cum se spune în istorie? Ei aveau un alt fel de energie, aceea. Bun, mulțumesc. Mulțumim. Destructurăm, ardem contractul, își recuperează Ana toată informația și puterea și acum decide să refuze pentru totdeauna să mai facă contract cu Anubis și vizualizezi, îți imaginezi, Ana, cum arunci acest contract în foc, acum pentru totdeauna și arde cu tot ce conține el. 1, 2 și 3. Pentru totdeauna, Ana, ai renunțat cu toată ființa ta la acest contract. Bun, hai să continuăm, Amalia, să vedem dacă mai are vreun contract, dacă nu, scanare, să vedem ce i-a lăsat.
N-a mai venit nimeni Bun, afară de la farfuria contracte. a dispărut? Nu, acum eu scoate Așa. spiritul și eu arde. Cu siguranță o să înceapă să simtă ceva în vârful capului. Să ne spui, Ana, când începe să simtă Da. mișcare acolo energetică. Bun, continuăm cu curățarea, să vedem ce blocaje, Îi ce programe. curăță sinapsele, inclusiv emisferele. Văd că îi le curăță pe toate de o energie, cum să spun, o energie protectoare. E ca și când toate au fost învelite pentru a fi protejate. Acum văd că ele... Protejate de ce a avut ea până acum, factorii ăștia perturbatori. Și acum nu mai are nevoie și le eliberează ca să funcționeze la parametri normali, să se refacă, Acum e să se pregătită. regenereze. E pregătită să înțeleagă foarte bine ele, Ana. S-a încercat reconectarea ei la calculatorul central, acum îi șterge amprentele, îi coboară pe coloană. Îi mai scoate din tâmpla dreaptă un cordon care, duce la mamă. Dar ea vrea să știe dacă mama e bine și dacă are nevoie, că zice că o simțea în casă. A stat. Până acum? Vine frecvent și îmi spune, eu percep acolo, și îmi spune că ea nu o lasă să plece și când am întrebat-o pe ea de ce, spune că s-a înțeles atât de bine cu mama încât a fost singura persoană care a iubit-o cu adevărat. A fost singura persoană lângă care s-a simțit importantă cu adevărat. Și vrea să simtă măcar în subtil acea stare încă, Ana. Se înțeleg bine, au vieți foarte multe împreună și e o iubire care le leagă de o veșnicie, o aud pe Ana că îmi spune. Și e bine să o țină lângă ea? Nu este bine. Nu, mama ei spune exact așa, nu este bine să mă țină, pentru că de cel mai e ca și când o ține forțat. Da. Tocmai de aceea îi tot dă semne să o elibereze, pentru că ea oricum se va întoarce. Și nu se poate întoarce dacă e ținută, nu? Nu poate să plece dacă e ținută. Da. Poza de pe perete o afectează? Ce-i face? Are energie acolo. Are energia mamei? Acolo? Da, are energie. Are energie poza respectivă. Ce poate să facă Ana ca să renunțe la energie, să elibereze energia și să o trimită în dimensiunea ei? În primul rând trebuie să curățe cordonul și să-l taie. Bun. În primul rând ea trebuie să înțeleagă, spune spiritul meu, că ele pot avea o comunicare și fără să fie legate și fără să o țină așa strâns. Pentru că pe o frecvență mai înaltă, după cum știm. O împiedică la experimentare. Asta îi spune spiritul meu acum, Anei. Ținând-o pe mama ta aici, o împiedici de la experimentare și ea are dreptul să experimenteze așa cum experimentezi și tu. Chiar dacă îi dai drumul și o eliberezi, asta nu înseamnă că ea va pleca definitiv. Sau că nu mai e posibilă comunicarea cu ea. Corect. Ea se poate întoarce la tine, ba mai mult de atât, ea poate să meargă într-o dimensiune mai înaltă, să se încarce și altfel vei primi informațiile de la ea, pentru că acum îi arată spiritul meu că și ea este interferată, mama ei. Adică, ok, este mama ei, dar are și ea interferențe. Iar interferențele astea îi dăunează atât mamei ei, că nu se poate curăța, cât și Anei. Și abia acum percep că acceptă să curețe cordonul și să-i dea drumul, pentru că s-a liniștit la gândul că va putea comunica cu ea în continuare. Și interferențele Anei o afecta probabil pe mama. Era, ca și invers. Da. Era invers, decât că de data asta Ana n-a mai fost atât de interferată. Mai mult mama a fost interferată. Să-i transmitem informații și mamei Amalia, dacă a curățat cordonul,
să-și caute spiritul, sufletul, sunt singurele care o susțin, prin care se poate conecta cu sursa pură, să-și amintească toate valorile, calitățile, capacitățile ei de creatoare, că să-i spunem că noi, sufletele în corp, suntem creatori, mai ales după ce lăsăm corpul, suntem mai puternici, mai liberi, mai capabili de a crea, a ne crea realitatea, fără amestecul paraziților care colcăie până tot universul și să fim conștienți de spiritul și sufletul nostru. Să iubim. A primit informația și asta îi spune că o tot implora, cel puțin visul în care a visat-o că să ducă să-i aprindă o lumânare la mormânt, asta însemna: eliberează-mă, dă-mi voie să plec. Să-i dea energia înapoi, să poată pleca. Nu neapărat să-i dea energia înapoi, dar să o elibereze, să-i dea drumul să plece. Și zic, dar de ce exemplu ăsta? Și a spus, da, în momentul când pe cineva din familie moare, îl îngrop și îl lași acolo, asta înseamnă despărțire, eliberare. Unul pleacă, altul rămâne. Și lumânarea? O simbolistică, așa i-a dat. Simbolistica. N-are un efect concret lumânarea, nu? Doar prin în mod normal noastră. are efectul lumânarea, pentru că simbolizează lumină, dar poate simboliza atât lumina falsă cât și lumina originală. Adică depinde de noi, cei care aprindem lumânarea, nu? Depinde de conotație, exact. Ce realizăm, dacă realizăm corect sau nu conexiunea cu lumina. Bun, încă o informație interesantă. Hai să vedem ce mai are. Așa, hai să-i dăm drumul mamei, cu toată puterea ta și cu toată ființa ta, Ana, îi spui, iartă-mă dacă mai ai ceva pe suflet, iartă-mă, îți doresc tot binele din lume, ești liberă, tai cordonul, îți imaginezi cum lumina din tine, ca o săgeată, ca o sabie de lumină, taie cordonul și o eliberezi pentru totdeauna, să-i fie bine, cu informațiile obținute, un portal unde se simte cel mai bine, unde este fericită și poate să se manifeste ca și creatoare în deplină cunoaștere. Acum. Da. Foarte bine, Ana. Cum te simți, Ana? Mă simt bine. Ți-ai putut imagina, da? Da. Foarte bine. Hai să vedem, Mama Maria, pe cine mai are. Bun, acum, dar suntem la cordoane... Cordonul cu sabia de lumină se taie în formă de X sau pur și simplu? Nu, mamă, ca și un cuțit. Tai cu cuțitul, în mâna dreaptă o sabie de lumină, îți imaginezi ca prelungirea degetelor, ca să lucreze mintea ta cu putere. De asta există, bănuiesc, părerea mea. E preferabil, spiritul meu spune exact așa, de preferabil ar fi o foarfecă. O foarfecă creată din lumină. Ca să puteți să lucrați mai ușor cu imaginația, deși în realitate acel cordon se smulge și după aceea, în momentul când se smulge, are niște, cum să spun, ai văzut când scoți un de la de porumb din pământ? Rădăcini. Are firișoare, da. Exact, are firișoare, iar acele firișoare trebuie scoase și se cicatrizează. Asta fac după fiecare în parte. Dar pentru ei cel mai ok este cu o foarfecă. Pentru că în astral, de obicei, în momentul când fizicul face singur chestia asta, în astral, și nu este susținut, cum este ea susținut acum de mine, de tine, de spiritele noastre și așa mai departe, în astral, tot ce se vede cu sabie în mână e ca și când îi instigă la luptă. Interpretează mintea, asociază cu lupta. Bun. Entitățile asociază chestiile astea. Entitățile? Uite, nu m-am gândit la Entitățile. De fiecare dată când te vede cu sabie, cu cuțit, cu arc în mână și așa, e ca și când... E convocat la luptă. Corect. Bun, bine. Super informații, da?
Așa. Îi mai scoate niște larve astrale din stomac, sunt unele prinse puțin de zona rinichilor și în intestinul gros. Îi mai scoate niște amprente ale unei furii, ale unei remușcări din ficat. Curățăm. De la încheieturi, la fel, percep că îi scoate foarte multă energie preluată. De la șolduri, iar îi scoate. De la prapor, iar percep că îi scoate ca niște bandaje albe. Au fost lipite pentru vindecare. A avut durere acolo, spune spiritul ei. Și e ca și când s-a pansat singură. De la genunchi, la fel, îi scoate și o să stăm puțin cu atenția pe ei, pentru că nu prea au mobilitate atât de largă. Da. Și sub tălpi are cum ar veni zici că a călcat cu tălpile pe nisip. Iritată. Da, e și nisip acolo. Are și granule. Bun, alea sunt, da, implanturi, a? Da, oarecum. Rămășițe de pe unde a trecut. Prin viață. Da, să renunțe la ele. Da, da, și mai scoate din inimă durerea, sacrificiul, îi scoate vinovăția din gât, din plămâni și din vezică, îi scoate neputința și frica din rinichi, din nervul vag, din meridianul stomacului. plămân are? Nu. Are, dar nu scoate. Îi scoate regretul din plămâni. Programul de sacrificiu, de unde îl scoate? L-a scos din inimă. Aha. Atașamentele. De tot felul. Nu, nu îi le scoate de tot felul. Îi scoate atașamentul de familie. Îi scoate atașamentul de a se pune pe ultimul loc. Îi scoate neprioritizarea, care e încadrată tot la atașament din cap. Toate astea din cap le scoate. Neputință, regrete, i le-a scos pe astea. Amăgire poate din ficat, din bilă, din sânul drept și din șolduri. Care mi-ai zis-o? Amăgire, depresie. Depresia nu există ca și emoție. Da, ne-ai mai spus asta. Rușine. Din zona genitală și din ochi. Am zis regrete, obsesie. Obsesia, regretul le-a scos. Așa. Obsesia, gelozia, posesivitatea, dar nu în cantității, adică nu total. Fragmente din ele percep că le scoate din stomac, din ochi, din bărbie, cu mandibulă, din inimă, din ovarul drept. Grijă excesivă. Din piept. Neiubire de sine, da? Din pancreas și din inimă. Rușine. Am scos-o din zona genitală. Două a zis că îi mai scoate.
indecizie și eșec. El le mai scoate din ceafă, din coaste și din inimă. Bine. Rezistența la schimbare? Mare? Foarte bine. Hai că a scos ceva. Și importante. A râs. Se simte bine, Mulțumesc. Mulțumesc. Bine că e fericită. Bun, dacă mai are ceva implanturi până de sus până jos, dacă nu, reglăm emisferele cerebrale, curățăm orice umbră, orice amprentă rămasă acolo din toate timpurile și spațiile, orice program destructiv pe care dacă i-a mai rămas vreo umbră din ele, din toate colțurile. Acum dai ordin, dai comandă corpului tău, emisferelor tale, Ana, că ești hotărâtă și pregătită să elimini orice umbră a programului neplăcut care te-a adus în această situație până în clipa de față. Absolut toate. Acum, pentru totdeauna. S-a eliberat, s-a luminat, s-a curățat și acum dăm comandă și centrilor energetici să se reorganizeze, să se curețe, să se regleze, să se echilibreze după formă, mărime, culoare, viteză de rotație, astfel încât toate organele tale, tot sistemul endocrin să funcționeze la capacitate normală pentru corpul tău, pentru a-ți regla și greutatea corporală, pentru a-ți crea și schimbul de energie corespunzător, pentru a-ți hrăni toate celulele, până în creștetul capului. Și glanda pineală curățată și regenerată. E bine? Mă auzi, Amalia? Mă auzi? Da, acum da. Iar ne face figuri, conexiune. Zic egregoare, conștiințe colective. Linia de potențial, n-am făcut-o înainte de asta. Linia de potențial de sferință, să curățăm, zic. E una prin nehotărâre. Bun, curățăm, dăm acolo cu lumină curată de înaltă frecvență, de acceptare, de echilibrare. Da. Să-și puneți acolo tot ce-ți dorești, Ana, să poți să te ocupi de tine așa încât să fii în armonie perfectă, să fii sănătoasă, să renunți la pastilele pe care le luai în timpul în care tu poți și corpul tău se poate regenera fără forțare, așa, să te poți echilibra energetic astfel încât să te vindeci și să nu mai ai nevoie de medicamente cu frecvență înaltă, prin înțelegerea, prin conștientizarea ta a tuturor aspectelor de care este necesar acum pentru tine. Și acum deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Acum chemăm, Ana cheamă toate persoanele cu frate, soră, cu care ai avut până acum conexiuni, griji, probleme de tot felul, nu mai ai atașamente, acum ai înțeles, dar este necesar să curățăm cordoanele și să le tai. Ana, cereți iertare pentru tot ce s-a întâmplat în trecut cu ei, în viețile tale trecute, în care ai creat aceste cordoane prin care te simți obligată să le dai, să le faci, să-i ajuți, să le porți de grijă. Deci absolut tot, zici, tot ce am greșit cu gândul, cu vorba și cu fapta, nu există greșeală, dar așa înțelege mintea ca să poată lucra față de voi. Acum destructurez cu iubire, cu frecvența înaltă în care sunt acum. Destructurez, anulez, transform
toate aceste energii de pe cordoane, de la toate persoanele, și știi care sunt, cu probleme, nepotul, sora, frate, ce ai tu aici în listă, absolut toți, cureți cordoanele cu toți. Vă iert, mă iert, vă accept, mă accept. Vă eliberez, mă eliberez. Acum, pentru totdeauna. Toate cordoanele s-au luminat cu frecvența cea mai înaltă posibil emisă de corpul tău și toate corpurile tale. Așa. Ce s-a întâmplat, Amalia, cu... Ia să vedem care era... Zi-mi tu, că ai aici multe... Sora, cumnatul, cu care era cu probleme, bolnav sau... Fratele. Hai să ne uităm pe cordon, Amalia, să vedem... unul din frații, da, trebuie operat, nodul la plămân, posibil cancer, l-am visat, că îl căutam și nu-i găseam mormântul să-i aprind. Asta e de visul mamei. Asta e cu mama. Ai pus virgulă în loc să pui punct. Am înțeles. Bun, ne referim strict la fratele care are probleme. Are niște emoții legate de TBC acolo. Dintr-o viață trecută? Da. E contracție, entitate, e implant, e probabil. Nu mi-arată, dar sunt și amprente din vieți trecute. Și dar are o tristețe aparte, e îngândurat. Transmite-i, Ana, acum pe acest cordon, dacă l-ai curățat, da? Da. Transmite-i că el se poate vindeca dacă are încredere în el, dacă este vesel, dacă este fericit, să facă totul pentru el, să anihileze toate grijile și toate supărările prin care a trecut în viețile trecute. Prin tine eu îi transmit, da, Amalia? Da. Prin Ana, să renunțe, să se deconecteze, să se detașeze de toate aceste stări, situații, persoane, locuri pe unde a trecut, să-și caute sufletul și spiritul, singurul părțile lui care îl iubesc și îl susțin, să aibă încredere în ele, dacă el le permite, le dă voie, iată, ele hotărăsc, că tocmai am aflat, părțile subliminale hotărăsc ce e mai bine să facă și să aibă încredere, cu iubire și recunoștință. Să meargă în continuare, să caute să-și facă pentru el plăceri cât de mici pentru a se face fericit. Așa, și tuturor celorlalți trimiți aceleași informații, Ana, că sunt necesare pentru toți cei care mai sunt și de pe transgenerațional și ce mai ai tu, familie, toată familia actuală. Și ce ne mai poți spune, Amalia, despre persoanele prezente, dacă e ceva de semnalat sau are nevoie ceva? Nu mai se vede, adică sunt karmi, sunt cunoscuți în alte vieți, dar percep karmă încheiată. S-a putut curăța cordoanele cu toți? Da, toate s-au... Și cu tatăl, inclusiv cu tatăl cu care a avut conflicte? E la transgenerațional, tata. Da, că a murit, da. Spune, Ana, tot ce n-ai putut să-i spui până acum și tot ce vrei să-i spui ca să vă împăcați acum pentru totdeauna. Să echilibrați energia informațională, hai să spunem așa. Dacă nu o bătea atât, nu era femeia capabilă în ziua de astăzi. Iată, că înainte era necesară bătaia care... Da, dar numai că au rămas traume. Au rămas traume, dar, Ana, hai să spunem așa, că asta mi-a venit acum. Între o fi apucat-o pe linie greșită și să fie ajuns cine știe cum, și a fi acum în situația asta, ce preferi? Să fie ajuns în mâinile cine știe cui, că am întâlnit noi tot felul de cauzuri. Da, așa e că sunt unde sunt. Dar și faptul că a băgat-o pe mama în pământ înaintea lui și faptul că toți avem traume mai mari sau mai mici, eu de fapt cam din cauza lui am clacat, după câte mi s-a spus de doctor, și
depresia asta a ieșit la suprafață odată cu moartea mamei. Eu zic că l-am iertat. Ana, dar știi de ce ai clacat din cauza lui? Pentru că n-ai putut să treci peste ceea ce s-a întâmplat între voi. N-ai putut să înțelegi că a fost o experiență din care ai învățat multe. N-ai putut să-l accepti și să-l ierți. De asta ai clacat. Dacă puteai să faci asta, tu nu clacai și nu luai medicamente astăzi. Pentru că eram de mică, el pe mine nu e că m-a bătut. El mă bătea pe mine când eu îi săream în cârcă să nu mai dea în sormea sau în mamă. Nu contează motivele, contează că tot ce s-a întâmplat între voi, tu din acest motiv ai clacat. Pentru că n-ai putut să treci peste aspectele alea care s-au întâmplat și te-au marcat. Exact. Despre asta noi frații mei au fost mai puternici. Aici luptăm noi ca să înțeleagă mintea conștientă și subconștientă să scoată din amintire, din înregistrările astea făcute în copilărie, să scoată tot. Nu se scoate ușor. Efectiv lucrez pe traumele astea. Lucrezi pe astea, să lucrezi cel mai mult, pentru că astea te-au adus. Faptul că n-ai putut să accepti. Bun, și trecem toți prin asta, nu e ușor. De asta repet mereu, pentru că eu știu ce înseamnă. Și până nu înțelegi ce înseamnă, nu poți să explici. De asta îmi doresc foarte mult să înțelegeți. Amalia, scuze că am lungit-o, hai să vedem ce mai avem de făcut. S-au curățat cordoanele. Să taie cordoanele. Acum tai tot așa cu foarfeca, Ana, de lumină, foarfecă din energia ta de cea mai înaltă vibrație, iubire, tai, îi eliberezi, să ducă și tatăl tău într-un portal unde este cel mai bine pentru el. Să te ierte, să-l ierți, să te accepte, să-l accepti și să-i fie bine. Pentru că binele lui se va, cum a spus și Amalia, se va răsfrânge și la tine. Întotdeauna. Când ai puterea și înțelepciunea să eliberezi un om care ți-a făcut rău, de mii de ori ți se îmbunătățește energia. Da. Știi cum e. Teoretic știm, da? Da, practica ne mai bagă în... Așa. Te mai bagă. Bun. Analăm, decreăm. Se poate. Deci se poate. Hai să vedem ce mai avem de făcut. Chema spiritul. Hai, cheamă spiritul să te atingă și mulțumește-i pentru situația în care, iată, ai ajuns, că ești la nivelul la care să înțelegi foarte multe, Ana. Și să schimbi foarte multe la tine și mulțumește-i și spune-i să te atingă pe corp, să-l percepi. Și între timp facem și conexiunea cu energia pură a Pământului. Spune-mi, Amalia, dacă e conectată cu Pământul și cu sursa? Nu este, da? Nu. Ai perceput spiritul, Ana? Da, mângâieri pe mâini în sus și parcă ceva ca o fierbițeală efectiv pe suflet, pe piept prin înăuntru. Iată, mă, că e recunoscător pentru că ai putut să faci cu sufletul efortul să înțelegi și să ierți pe tatăl și pe toți cei care și să te deconectezi de ei. Super! Conexiunea cu Pământul. Hai, îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie strălucitoare, luminoase, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului, unde întâlnești sfera de lumină strălucitoare, puternică, cu iubire și recunoștință. Te conectezi acum, Ana. Și te întorci înapoi cu imaginea către tine, pe picioare, pe acele fascicule de lumină, pe picioare, până în centrul capului și îți umpli tot corpul tău, toate celulele tale, toate corpurile și toate câmpurile tale de această frecvență, de putere, de încredere în tine, de iubire, de stabilitate, de tot potențialul pe care l-ai avut cândva. Ți-l amintești, ți-l instalezi și din creștetul capului rogi spiritul tău, Ana, să te conecteze, să-ți caute drumul, frecvența pe care ai venit din sursa pură și să-ți caute toată matricea originală cu toate valorile tale, calitățile, capacitățile, talentele tale, puterea, voința, încrederea în tine, libertatea și tot ce mai este necesar. Te întorci înapoi în corpul tău și te unești cu restul de energie din corpul tău, activezi memoriile și puterea inimii
accept și integrezi energia masculină cu energia feminină, integrarea celor 3 părți, suflet, spirit, minte. Inimă. Foarte bine. Privește, uită-te cu privirea interioară, Ana, în inima ta și spune-mi ce simți. O căldură, o liniște. Simți pacea? Exact, o pace interioară. Simți că poți? Simți că ai încredere în tine? Da. Simți că te vei reabilita, te vei reechilibra? Simt. Scoate îndoiala de acolo dacă mai este, te rog, acum. Și lasă puterea să se manifeste, puterea din tine și iubirea din tine să se manifeste, pentru că tu vrei să te vindeci și poți să o faci. Acum, extindem energia, așa, energia Amalia și curățăm câmpurile de orice amprenta trecutului și a programelor vechi. Totul se șterge, se curăță câmpurile în totalitatea lor, se reorganizează după formă, mărime, culoare, astfel încât să reprezinte protecția totală și permanentă a Anei. Curățăm casa în care locuiește aici în România și acolo spațiu unde lucrează în cealaltă țară. Vezi dacă mai are vreun portal pe undeva. Nu îi percep portalul, în schimb acum îi curățeau pozele. Așa, pozele părinților și după aia face ea ce vrea cu ele. Important e că s-a rupt cordonul, s-a eliberat, ea eliberat și a trimis acolo unde le este locul, potrivit frecvențelor lor. Da. Și dacă ei se simt bine, se va simți și ea bine. Și în Italia îi curăță. Cum? Îi mai curăță un spațiu în Așa, Italia. unde lucrează, da. Spațiul ei și da. Ce mai avea Elena? Robine, da, zi. Acolo e destul de grosieră energia. Persoana cu care lucrează, nu? Sau ale familiei lui? Aș zice mai degrabă ale familiei, dar nici el neapărat percepe energie de boală mult la el. Da, are Parkinson. Da. E plin de frici. El? Da. Da. Da, are frică și neîncredere. Da. Are neîncredere și în mine. Și pot să zic că mă deranjează un pic, că sunt aproape de 3 ani la el. Dar i-am demonstrat dintotdeauna că poate avea încredere în mine, cu banii, cu tot, că nu sunt persoana să profit, dar... Nu, sunt traumatice fricile astea la el. Deci trebuie să ai răbdare și să te comporți ok cu el, pentru că percep că ți-a fost tată într-o viață anterioară. Posibil, este. Păi eu nu știu, că de când am lăsat lucrul din România și m-am dus în Italia, am avut grijă de bătrâni, îi luam de la început și îi duceam până la sfârșit. La o bătrână 5 ani, la un bătrân 6 ani jumate și acum la ăsta aproape 3 ani. Elena, mai am găsit un punct la tine. Vrei să știi despre nepotul tău care ce face? Are probleme mari neurologice. A făcut investigație, a găsit ceva pe creieri. Și ce vrei să știi despre el? Dacă se vindecă sau dacă face operație? Dacă reușește să intre pe făgașul vieții sau reușește să-și dea acordul să facă tratament. Da, este pe făgașul vieții, spune spiritul meu. Și al tău spune. Dacă are șanse să se vindece. Dar numai că acum, la 28 de ani, el n-are servicii, n-are o iubită, n-are viață socială, n-are nimic. Stă ca un... Ana, nu trebuie să-l analizezi, să-l judești tu, să știi.
Uite, iar o greșeală. Păi el are viața lui, el are programul lui, karma lui, da? Da, că a făcut, că a băut, că n-a băut, că a consumat, că ce n-a consumat. Nu trebuie să-l judeci tu, că te încarci tu. Dacă poți să faci ceva bun pentru el, faci, dacă nu, lasă-l. Și faci în măsura în care ți se cere, dacă ți se cere, da? Dacă poți să ne spui, Amalia, ceva despre el. Nu mi se arată nimic. Are probleme neurologice. Are șanse să vindece ce zice spiritul Anei, dacă poate îl cunoaște. Și știe. E în lecție. E în lecție. E bine să stai deconectată, Ana, de el, poate să-l ajute într-un fel. Da. Dacă îi cere ajutorul și ea consideră că poate, da, este ok să-l ajute. Radiestezic, dacă poate. Inclusiv radiestezic ar putea, doar că Ana nu prea e în gradul să-i lucreze. Trebuie să ocupe întâi de ea. Și acum eu nu înțeleg ce spui prin probleme neurologice, că e ca și când de la bătăi, de la consumuri, de la zice. E ca și când nu e în capacitatea totală mentală. Păi ce că a găsit ceva pe creier, uite, zice. Și o aseamănă cu schizofrenia medicală. Vezi? Să ia tratament medicamentos, se impune? E necesar? E compatibil? Nu-mi dă detalii, n-am de unde să spun că el nu e aici să-mi dea... Că mulți refuză tratamentul medicamentos, dar eu zic că în anumite situații, ca un imbold, așa, ca un punct de pornire, este necesar tratamentul medicamentos, nu? Da, nu se exclud medicii. Sigur că da. Așa ca să nu se încăpățâneze. El nu vorbește cu mine, ok, ea l-a chemat aici, dar el nu vorbește cu mine. Adică nu știu dacă e tăcut că așa e el tăcut din fire sau e tăcut că mi ascunde ceva. El e comunicativ numai când vrea. Acum nu vrea înseamnă. Da. Deci înseamnă că trebuie lăsat în pace și dacă te apelează, atunci intervii, Ana. Da. A făcut un tratament pentru vreo 3 luni și a stat foarte bine. Și și-a ținut și locul de muncă vreo 6 luni atunci. Acum nu. Păi vezi, deci e nevoie în unele cazuri de tratament. Da, dar el nu vrea, nu mai vrea. Dacă el nu mai vrea, nu trebuie să mai vrei nici tu, spune spiritul tău. Exact. Da. Bun. Dar transmite informația. Da. A avut karmă cu el, Amalia? Nu. Se cunosc, dar nu e pe karmă. Deci fiecare este cu treaba lui. N-ar trebui să te implici că să faci tu karma după aia cu el. Dacă forțezi nota. Mă gândesc. Nu? Bun. Astea sunt toate punctele. Hai. Robinetul abundenței la Ana și gata. Curge, se oprește, curge, se oprește, curge, se oprește. Cel mai mult curge, observ când stă cu atenția pe picioare, pe împământare, pe ea. Pe energiile care o susțin. Deci în viitor de asta ai nevoie, ca să ai abundență. Că nu se știe cât durează locul ăla de muncă, deci unde ești acolo. Deci ca să ai un succes și parte de abundență și stare de bine, ai nevoie de ce ți-a recomandat Amalia? Bun. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 89 și scade la 82. Bun. Îi dă mintea de furcă, dar o să se străduiască. La metabolizare câte zile? 6. Elena, Ana, cum te simți, scuze? E vreo schimbare bine. De la început până de cum erai la început și acum? Da, mă simt mult mai degajată și ușoară, liberată, ca să zic așa. Ușoară. Ai perceput când s-a lucrat așa, pe aici pe acolo? Prin corp? Pe mâini. Pe mâini, pe degete. La picioarele tălpilor, la tălpile picioarelor ai simțit?
Nu, ceva pe creștetul capului. Bun, când s-a lucrat pe emisfere. Bine, Ana. Acceptul de publicare, dacă ne-l mai dai și închidem. Da, bineînțeles. Și mulțumesc frumos. Mulțumesc. Și noi. Maria, mai ai ceva de zis? Nu, cu drag. Vă deconectați de tot și toate, închidem tot.